Și weekendul ăsta sunt la Transalpina. O să particip pentru prima oară în viață la un concurs de freestyle, pentru mine cu snowboard-ul. Iar astăzi este sâmbătă și este o zi de antrenament. Abia mâine este concursul. Acum o să mergem în recunoaștere să vedem cum arată snowpark-ul. Să vedem ce ne-au pregătit oamenii de aici, de la Transalpina. Hai să vedem! But I have to stay afloat. It's nicer be a person you don't want. Can somebody save me of the thing going to do? Going to do? Where is the Prima impresie este wow! Îmi place maxim! Ce nu v-am zis este că eu nu sunt doar prima oară la un concurs de freestyle, dar sunt și prima oară într-un snowpark adevărat! Adică nu m-am dat în viața mea pe un box! Pe un box, că pe chicăre am mai sărit, dar de ale improvizate. Wow, e tare, îmi place! Hai să ne mai dăm! Where's my shot? Is this called living? I don't know, I don't know. Where's the life at? Where's my shot? Is this called living? I don't know, I don't know. I don't wanna grow, just live myself. I don't wanna grow, the things I left behind me. I don't wanna grow, just live myself. I don't wanna grow. Am luat o căzătură în snowpark. M-a aruncat rău de tot, dar sunt bine. Așa, azi am încheiat ziua. Și noi am marcat goluri așa și așa multe, dar nu prea multe. Tocmai am încheiat ziua de sâmbătă. Mi-a plăcut, a fost super tare, m-am dat mult în snowpark. M-am obișnuit cu elementele. Să sperăm că se aude, pentru că în spate duduie muzica. Eu încerc să vorbesc tare. Dacă nu se aude, o să pun subtitrare și gata. Așa. Și ne vedem mâine pentru tot așa un pic de antrenament, cred că și după aia concurs. Iuhu! Am revenit, ziua 2. Astăzi este concursul. Hai să urcăm cu telecabina. Poți să dăm numele de concurs. Ok, atunci poți să vii și mai încolo, adică poți să mă dau pe pârtie și... Da, poți să dai 2 ture și vii înapoi. Bine, Da, mulțumesc. da, aștept urmă. Încă nu au gata. Încă n-au gata numerele de concurs. Și că să revin. Hai să ne dăm. De ce la prima oră vin toți începătorii și intră mine. Ieri a intrat un schior, azi a intrat un snowboarder. Ce oameni, bă!
vedem dacă sunt gata numerele. Sunt gata numerele de concurs? Nu, eu mă ocup, eu fac afară, Alexandra care se ocupă. Am venit să ridic numărul de concurs. Da, nu cred, sincer, că o să stea. Asta? Eu zic că o să cadă foarte repede. Dar uite, celălalt îl bagi în buzunar. Poți să-l îndoi. E același... E exact același număr, da. Îl țin ca pe un Exact. document. Așa. Fetele arbitrului cum ar veni, singura chestie pe care Avem nu numărul de trebuie să- concurs. Pregătită de concurs? Da, tot. Nu știu. Hai să vedem. E cu noi. Bravo! Oh, excelent! A dat balustrade. Bravo! Și sus! O să chemăm aici pe cei care sunt cei mai buni dintre cei buni. Și anume cel mai bun băiat pe schiuri. Cea mai bună fată pe snowboard. Și ziua Anca Daniela. Bravo, Anca! Pentru cel mai tânăr pe snowboard. Guys, nu mă așteptam! Nu mă Cel așteptam! mai bun tânăr pe schiuri. Bravo, felicitări! Haide aici, Ana! Pentru cea mai tare căzătură. Felicitări! Sunt happy! Poți să mai repeti o dată cum ai căzut? Care dintre căzături? Care ți-am plăcut ție cel mai mult? Toate, fă-le pe Toate au toate! fost spectaculoase! Vă mai așteptăm cu drag și vă mulțumim pentru noi! Mulțumim și noi! Woo! Deci, m-am bronzat. Mor. Nu știu ce mă fac cu fața asta. Asta e. Cert este că am câștigat concursul la categoria mea, fete, snowboard, peste 18 ani, sau mă rog, inclusiv. Și acum mergem să mâncăm ceva, că sunt lihnită, după care o să mă mai dau câteva ture și o să închei ziua. Nu știu dacă o să vă mai zic ceva. Momentan, pa, pa!